Bună ziua! Am revenit cu un nou produs solar și anume o lampă stradală cu lupă, cu LED de putere mare. Are un consum de 30 de W, după cum vedeți aici. Poate să stea între 13 și 15 ore aprinsă dacă e soare puternic afară, pe puterea maximă. Aveți avantajul că aveți și telecomandă la ea. Și încă un avantaj este cu panou reglabil. Deci cum am prezentat în lămpile anterioare panou direct pe spatele lămpii, care vă obliga să fie exact cu panou către soare, acum puteți să alegeți varianta lămpii indiferent de poziție, indiferent în ce loc vreți să puneți, că vă ajută foarte mult panou în care puteți să-l orientați cum vreți. Atât pe lampă, cât și cu ajutorul firului să-l puneți la distanță de lampă. De exemplu, dacă e pus pe casă și vă umbrește din cauza streașinii sau din cauza poziției necorespunzătoare, puteți opta pentru panou să-l puneți în alt loc. Avem aici în cutie țeava de susținere, de prindere. Avem lampa propriu-zisă. Este o țeavă un pic înclinată, se pune așa ca să poate să fie mai înclinat, să nu se așeze săpadă pe spatele lămpii. Așa. Avem lampa. Cu o lupă foarte puternică, foarte groasă. Aici înăuntru avem montajul și acumulatorii. Aici e sistemul de prindere. Aici se va introduce țeava, senzorul. Aici aveți seturi de șurubașe, inclusiv imbusul pentru prinderea țevii. Așa. Și aici avem telecomandă. Telecomanda o puteți folosi pentru 3 ore, 5 ore, 8 ore sau automat. Deci îl puteți lăsa singur să se aprinde singur, să se stingă la putere maximă, sau puteți să reglați mai mică sau mai tare intensitatea, sau să vă stea, poate nu vreți toată noaptea, poate vreți doar 3 ore să stea aprinse, sau 5 ore sau 8 ore. Așa. O să îi facem o probă. Să iau niște bani. Ca să nu le mai desigilez pe asta, să vedem dacă reușesc. Dacă ar fi astea. Uitați, deja e aprins LED-ul foarte puternic. Nu puteți să vă dați seama că e cu autoreglaj telefonul, dar este foarte puternic. Așa. E destul de mare. E toată din aluminiu pentru să disipe temperatura LED-ului. Fiind de putere mare, s-ar putea să încălzească peste noapte dacă e cald afară, să aibă unde să disipe. Și totodată să nu
fie plastic să încovoieze, să încovaie sau eu știu, să se strice. Așa. Aveți aici cablu, vreo 3 metri de fir. În caz că vreți panoul să fie mai la distanță. Deci, aici avem panoul. Are un suport. Ea are o mufă cu garnitură ca să nu pătrundă umezeala în mufă. Așa. Panou rezistent la intemperii, inclusiv grindină, îngheț, soare, pe o ramă de aluminiu. E ceva bun. Deci, la 280 de lei puteți achiziționa acest produs. E nou, sunt noi, produsele sunt noi, livrăm oriunde în țară, au garanție la ele. Vă așteptăm la numărul ăsta de telefon și vă rog, dacă vreți să mă urmăriți mai departe pentru alte produse, vă aștept.